Salut, că și mine mă rog să mă vine un nou episod. Lasă-te duci, tati, la răceare. Da, mai tare, tati. Când ții jos, ții jos. Am plecat. Pa. Pa. Lume. Nu mă mai filmezi? Da. Nu, scuzați-mă. Nu e nimică. O să mă dau eu până. Da, uite că am primit. Dacă nu putut. Ai. O să mă pup în spate, vrei? Ce? Să mă pup în spate, vrei? Nu. Nici tu. Cum merge? De din poponieț. Ce o să câștigăm tura asta? Mort? Mulțumesc, frate. Ai vorbit. Că e blândată. Să iau să așa. Dar eu. Dar te taci. Te rog frumos. Pentru că filmăm. Mi-am luat. M-am hopt asta. Terrorist win. Forță. Hai să mai încet că s-aude într-un hal. Și vă încurc filmările. Mai degrabă pe opțiunea Ce lag am. Am avut puțin lag acolo.
Îmi dai o măică să mânc. Lasă-mă. Îmi dai. Și băga sticker. Dacă? De ce? Da. Daria! Taci. Ba nu. Ne încurcați și ne enervați. Deci unde se boxează. Tunes and tourists win. Bombers beat the fields. Tunes and tourists win. Bombers beat the fields. Tunes and tourists win. Și după aia o să mă mai duc să filmez un pic Minecraft. După aia vin cu tine. Vin să joc și eu cu tine. Nu mă dă. Ioana. Stai de adolescentă. Ok, să filmăm Minecraft cu un prieten. Acum. Cumva. Da. Cumva, cum nu știi. Nimic, nici pâs. Pe acum vreau să intru. Păi noi putem vorbi pentru că filmăm și trebuie să vorbim. Și tu faci gălăgie și tu nu ești. Tu nu vine și... Calcă-mă. Asta e o mică surpriză. Voi știți ce surpriză e pentru că filmez și da. Să te aștepți la surpriză. Ai găsit satul? Stai, dă-mi acces, mă. Dă-mi acces că am intrat și eu. Bă.
Nu-mi acces și nu ia templu până... Și dăm-te pe... Da, eu nu pot pentru că trebuie să-mi dai acces. Da să-ți dau... Da să-mi dau acces. Copilul ăsta nu înțelege. Dă-mi acces. Mi-am găsit o fântână. Dar să nu iei templu. Da, dă-mi acces. Copile. Îmi dă el acces. Ignoră. Da să dau acces. Nu, că acolo să pot să-i dau acces. Dar mi-a intrat încă. Și ai luat templu? Nu mi-ai dat acces. Nu mi-ai dat. Nu mi-ai dat. Bă, dă-mi coace! Stop. Că am ieșit. Hai, de prost! Și m-a dat afară! Ca să ieși din mare. Stai filmarea! Că șut. Ok, am revenit. Căcatul ăsta trebuie să intre acum. Ce? Aleluia. Nu, vrei să te calc. Nu. Gata, s-a pus blocaj. De ce? Da-aia. Dar să mai pe alt. Ca să întrebe cineva. Da, mai eu să voi. Uite. Nu să zic, salut, Dumnezeu. O că am revenit. Dacă vezi, mi se cacă mai repede ca la tine. Don, gata, mi s-a încărcat deja. Da, mi s-a încărcat mai repede ca la tine. Ca de tăiat am apa. Ok. Răhățel. Nu, mă dau pe creativ și îmi dau eu singur acces, pentru că poți. N-am cum. Hai, nu mă lege aici. Nu știu. Gimotcu. Nu! Nu te cred. Eu dacă te pot lăsa pe survival. Și tu poți să mă dai pe creativ, să știi. Bă, am crezut că la tine ești invincibil. Nu ești. Dar mi-am luat ceva viață. Aoleu, câtă viață mi-am scăzut. Mi-am luat ceva damage. Să nu stai că nu am mâncare. Poate că să-mi întreb. Poate
Poate găsim satul ăla de care există. Și templu. Un templu poate găsim. Da, n-ai găsit tu templu. Ba da. Păi da. Acum eu te caut ca disperatul. Să intru. Dacă n-ar fi TP, cum ar fi? Oh my god. Eu. Ce greu aș fi. Îmi dau slash kill. Așa că n-ajungi la mine. Gata. M-am omorât singur. What, m-am omorât. Slash kill. Madalina, unde? Bine că nu pot să-mi dau slash kill. Băga mi-aș telefonul, n-am încărcat. Băga mi-aș pâinea în cuptor. Eu cred că până la... Cine a scris pace? Aleluia! Doamne ferește și apără! Da, de adevărat. Salut, schelete! Dacă îți dau orice, îmi dau eu orice. Hai la mine. Stai un pic să mi se facă ecran, ce nu pot. Să găți asta pe filmare, e cam... Nu-i bine. Nasol. Da, nasol. Gata. Ok, și la mine, acum. Zi, Ok, tai. ok, mi-a venit. Zi acum. Ok, mi-a venit. Eu stau aici după asta să își intră pe mapă și să-mi dea și acces. Ei, am intrat. Păi și dă-mi acces, frate. Încă îi se încarcă la asta mapa. Bă, nu mi se încarcă, am intrat deja pe el. Păi dar nu ți se încarcă. Nu se generează. Da. Ok, așa după asta până răspui mine. Și n-am mâncare. Mă duc să mor niște iepurași. Am găsit eu! Te-am găsit, frate! Da, te-am dat. Te-am găsit. Deja te-am găsit. Salut! Bă, unii templu. Nu mai da. Templu. Trebuie să ai grijă cu templu. Nu-mi trebuie nimica. Nu trebuie, că nu mai da. De mine să ai automat. Nu, pe nici nu. Mamă, ea. N-am găsit nimic important. Nu, dacă las, nu, putea bea puțin. Apoi nu, de-aia cășunele lor, nici o să nici nu. Nu, nici nu place. S-o mai luat din ăla. Asta. Da. Stai să-mi ia mâncare de zombie. Bă, tu n-ai dat de aici goldul. Ne trebuie gold. Stai așa să mănânc mâncare putrezătă. Am mâncat mâncare putrezătă pentru că altceva n-avem de mâncare. E sincer. Și întuneric aici. Vezi? Îmi dau niște iteme să bucăm. Give un pup. Log. Îmi dau niște loguri. Bă, vezi că-ți dau materiale să urci. De fapt, stai că îți dai tu TP la mine. Dar nu-ți dau acum. Pentru că urc. Bine, mi-au zis, nu. Nu poți să-ți dai TP acum. Mai bine dacă nu mi-aduce unul de la magazin. Da, acum, chiar mi-a luat acum, când
sâmbătă și nu... Să vedem dacă... Frate-ți mereu dată TP. Ne-a luat sâmbătă, ne-a luat. Bă, te pot pune pe membru și vizitator. Gata. Numai să-l iau să-l țin la... Bă, numai dacă am 3 HP. Și-l și fier, și tănul. Poftim, ți-am dat. Nebunule. De ce? Dacă am ieșit. A, nu. Nu bă, dată fără. A, na, că n-am ieșit. Mamă, da, ce lag am avut. Bă, am văzut un panjen plutitor. Mamă, dai sară. Dai CD, gata. Nu mai e sară. Hai, ajută-mă cu mâna, bate. Hai, mă, box, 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 pum, pum, pum. Bă, da. Bă, mai am 1 HP. Dacă mai dă una, rip. Bă, dar cât aveați? M-a omorât. Dar nu puteți așa și vezi că ruta aia mai am. Așa. Mă duc să-mi iau itemele. Ajutor. Te-a omorât? Bă, dă-mă oasele. Hai să vezi pe Maria. Pumnă în gură, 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 pumnă în gură. Gata. Maria. Da, uite șaua. Da, Miculena. Și cât ai, Maria, Teo? Hai să ne facem crafting table. Ai ce, Gabi, cu Teo? Bun, și hai să încheiem. Bun, și cam acesta a fost episodul de azi. Eu am fost Andrei. Bă, închide. Sau nu închid nici. Închid că nu închide ăsta. Așa. Mai jucăm un pic. V-am fraierit faza cu închițul. Bine, o să-ți dau o cască, pentru că... Gata, ți-a dat o cască de gold. Bun, hai să încheiem. Eu mă duc să iau niște cablu. Dar vezi că este mină. Nu e. Este mină. Că mă duc în asta. Nu, bine, l-a operat. Nu l-a operat, că nu mai le-o spart, le-o cu ceva laser acolo și... Dar nu l-a operat. Nu, eu îmi fac unelte de cablu și închei. Tu? Eu nu mai joc. Hai mă să încheiem, dacă totuși. Voi să filmăm mult. Ok, am plecat într-o mină. Ai. Nașpa. Belea și Antonia. De ce dai? What? Tu, dude. De ce n-aș pe aici? Că n-ai lumină. De stai aici. De ce Bine, mersi. Bă, a explodat un creeper. nu lo c'hai, sono fatti materiale. Nu game mode. Gata, am luat 2 stecuri. Ai murit? 2 stepe. Eu am uit exact lângă iron. Pe bună? Da. Nu. Vezi că... Nu, acum. Na, stecul de torță. E 2 ani. Antonia. Așa mă cheamă? Da. Eu ți-am furat un iron.
să facă. Nu să fie. Ah! Ele de o să dureze ca... Frate, lăsați-ne în pace, Diud. Ce-au mă ăștia cu mine? Au bolă. Au Eu nu bolă. sabia. Ce? Eu nu sabia. Eu n-am sabie. Eu am, da. Dei, eu pe Buda, dă-i tu. tu. Frate. Dă viața avea ăla. Nu știu, dar trebuie să... Nu, să nu mori. Fac... Să mor. Fac. Nu se plecă de când. Stai cu ce? Stai cu ce, boss? Stai cu ce, boss? Ea nu vede dacă îi pui ceva în mână, dar dacă treci pe care Eu strâng aer. Dar dacă mergi să-i pui ceva în mână, nu vede. Mamă, dar e ceva aer. Dar la mașină Aici. știi să margă să-și ia. Putem face o unghiță. De ce? Să scoim. De ce? Dacă mergem în viața reală la pescuit. Căcătoria asta, tu pe mine mă termină. Unul la mână, doi la mână, o sună pe măsa și zice că n-are de mâncare și n-are pampers-uri și n-are nimic așa bine. Și că nu mere nimeni către Am ea. făcut o unghiță. N-am. Și eu zic, Dar eu am mai multă. Eu pot să fac mai multe. Aici am mult eu. Vezi că pune aer la prăjit. scaurele, că nu, de ce nu poți? Serios, ce te treabă? Dar cum poate să zică tu că 5 ție, 5 mie, ok? are mâncare? Eu nu mai femei. Ah. Eu da. Cum poate tu să zici așa ceva? Tu bine chestia. Eu nu mai... Bun, și cam acesta a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați butonul de like și mai reveni cu episoade. Pa, pa!